Bună ziua! Aveți în imagini o plantă de floarea soarelui afectată de Pectobacterium carotovorum. Este o bacterie, este un patogen care se instalează în planta de floarea soarelui în aproape orice condiții, dar obligatoriu are nevoie de o poartă deschisă făcută de grindină, insecte sau vătămare mecanică făcută cu utilajele sau orice fel de vătămare mecanică. După cum poate observa în imagini, Pectobacterium afectează planta de floarea soarelui pe tulpină, pe pețiol și am observat și la calatidiu mai de mult. Deci dacă vreodată v-ați întrebat de ce este această spumă pe planta de floarea soarelui, este simplu, este o bacterie care nu reprezintă absolut niciun risc pentru cultura de floarea soarelui, dar am făcut această filmare doar pentru informații așa generale, să știm ce patogeni mai sunt în cultura de floarea soarelui. Această plantă are și o carență de bor. Aici este calatidiu căzut de pe planta de floarea soarelui. În general nu trebuie să întâmpinați această problemă cu carența de bor, dar dacă o întâmpinați, să știți că apare pe zonele unde au fost inundații, borul este foarte mobil în sol, levighează foarte repede. Teoretic trebuie să avem la un kilogram de sol trebuie să avem 0,5 grame, 0,4 grame de bor mobil. Borul în general este ușor asimilat de plantă, dar e bine de știut. Dacă aveți astfel de tulpini fără calatidiu, este de la bor. Sau a trecut cineva cu combina pe lângă lanul dumneavoastră și le-a retezat. Eu vă doresc o zi frumoasă. La revedere!